Salut și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Fortnite Duo. Sper să nu mai dau de jucători noob, că m-am săturat deja. Numai de dinte așa dau. Și sper să vă placă acest episod, fiindcă joc și de pe telefon. O să încerc să fac și win al doilea meci de pe ziua de astăzi. Chiar dacă o să vină pe la ora 19:30, episodul o să fie bine. Vă garantez. O să revin când o să intru mai bine. Am intrat și în loading screen. Acum mai sunt câteva secunde și intră un meci. Și am dat de tentativă de Travis Scott. Midas, level 162. Bine. Și tentativă de Travis Scott pe spate. Da. E frumos așa. Mai îmi place să vă arăt unde e casa aia de care ziceam. Nu, boule. Așa. Să vă arăt unde zic eu să sărim. Dăm boom aici. Hai că și apăși asta la nou punctul pe haită. Și cred că ne ducem direct la casa aia să lătăm. Dacă nu e în prezent, înseamnă că e în lazy și o să-mi fie lene să mă duc. Eu cum e să mă duc în lazy, dacă nu e ce, dar nu e aici casa aia, din păcate. Hai să ne ducem și noi într-o casă bună de rotat. Dacă găsim un chest, da, mă. Hai că e bine, din prima am dat de chest. Și bine, am dus bum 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 bum, ia repede pump, tactical-ul, puceam cu pump-ul. Până acum nu mai beam pump-ul, mi-a aplicat și... Asaltă iPhone Messi, doamne, că nu mi-a mai picat de 2 meci încoa. Glanțe. Pump, ia și pump, fiindcă nu ai altă armă bună. Pe aici. Și de la baie, acum ne ducem aici, luăm și glanțele astea de tactical. Luăm și burst-ul ăsta, că cine știe poate o să ne trebuiască și stăm aici. Și scoatem tactical. Și hai la atac. Cap. Bine. Am pus și pe asta pe jos. Și acum dă și omoară. Nu. Bine, 3 kg. Bine, level 60, bine, du-te sus. Doamne, așa n-au niciun medkit. Bă! Ăsta nu e joc, frate, asta nu-mi place jocul ăsta. Bă, frate, faci 3... Așa, mă, 5 bandaje, bun venit. Nu te în casa cealaltă și uite la etaj, că n-ai unde să te duci altundeva. Hai bine, 3 kg până acum. Hai că meciul ăsta e promițător pentru mine. 3 kg deja, hai că e bine. Bă, dar nu știu cum Midasul ăla n-a reușit să-mi dea și el măcar un hit în cap. Că dacă mai aveam puțină viață și dacă mă prindea Midas, era mort. Dar hai să nu ne gândim negativ. Am omorât 3 oameni, e bine. Și ne ducem înapoi să luptăm. Și ce de desubtul nostru. Și noi nici de desubt. Nu ce am avea. Olo, acum înțeleg de ce nu mă omoră Midas. Fiindcă avea și el o armă comună, vai de capul lui și el. Ca mine.
Încă unul pe jos. Unde e colegul lui? Unde? Hai că e departe. Bun, mă uit. A, băi, Stepi. Băi, băieți, hai că asta e meci bun. Am și un mini aici să mi-l dau repede. Editez repede aici. Bum. Da, și nu spune că nu merge că moftic. Hai că am mers, băi, băiatule, mă. Ok, hai că meciul ăsta chiar e frumos pentru mine. Chiar îmi place. Îmi place, mă, făină tu acum. Așa mai zic și eu, cu bandaje, cu șmecherii, cu șmecherii. Cu dintre astea mai merg. Dar fără din astea... Nu. Pe aia te-ați mă după mine. Hai, bine, ia la. Și acum, bun. Fea naibii. Bum! Bine! Și da, ăla. Ia asta ca să fii sigur că nu cel ce-i dă și ăsta al tău. Și dă miniurile alea două pe gât, că nu pot altfel. Să faci win fără med. Da, medkiturile nu prea m-au ajutat până acum decât o dată. Dacă e să găsești ceva mai bun, dau miniurile jos, băiat. Fă zigzag, hai bă, pe ăla. Da, și ceva mai bine nu mă duc. Dacă nu merge ăsta, nu mă duc nicio fără el. Trebuie să stau mai în spatele lui. Deci ăștia sunt până pe el. Să înțeleg sau să nu înțeleg. Hai că e bine până acum o ducem foarte bine. Uite. Dă-ți repede miniurile astea două. Pune ținta pe ei. Bum, unul knov. Cum să zice. Și dacă vine și ăsta al meu să-mi dea viață, e chiar cel mai frumos meci al meu de până acum. Și se duce pe ei, sunt fericit. Și nu știa... Băi, ce nu balete a fost ăsta al meu. Băi, frate, și doar avea arme bune. Mă, a fost meci chiar foarte ca lumea, adică 5 kg. Da, din păcate nu ne-a ieșit nimic.